Yeah, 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 yeah. Irina nu-i fată de vizie, problemă grea, rece ca betonul, te rupe mental, nu glumea. La Anton Holban nu există iubire curată, există control, tăcere, minte calculată. Nu urlă, nu plânge, nu cere nimic, stă calmă și te face paranoic psihic. O privire goală și-ai belit-o, frate, te mănâncă din cap, lent pe la spate. Nu te minte direct, te lasă să crezi, și în timp ce te îndoiești ai deja 10 pași înainte, vezi. Nu e vinovată, dar nici nu-i sfântă, e genul de femeie care te face pulbere în tăcere sfântă. Tu arzi, atace, tu întrebi, ea zâmbește, tu cazi în obsesie, ea nici nu clipește. Nu-ți dă pace, nu-ți dă răspuns, te lasă să te autodistrugi profund. Ascunzi, Irina e trigger, nu crimă pe stradă, e moartea aia lentă, psihică, cruntă în cap, frate. Te faci să te îndoiești de tot ce știi, de tine, de ea, de ce dracu simți. Nu te jungie, nu trage în piept, te rupe din interior fără respect. E dovadă clară, crudă finală, cea mai nasoală moarte, ea e emoțională. Rap urban, adevăr murdar, Irina nu te omoară, te face să te omori singur zilnic mental. Yeah.